Lefter Lazar, al Alexandru, născut în comuna Pătrăuț de Sus, județul Storozineț, regiunea Cernăuț. Așa. Am stat sub ocupația bolșevică. Și când au început cotele și astea, poporul românii s-a fost revoltat. Au spus, care sunt români, vă dăm drumul, faceți cereri, plecați la România. Am făcut cereri înainte din 3 aprilie și am venit la Liboca, la raion. Și atunci, trecând la Liboca, s-a adunat toată lumea, de la Crasna, Pătrăuț, Șudei și la Sușiveni, s-a luat procesia din biserică. Din biserică au început să tragă clopile, așa ca vulturul steagul tricolor cu vulturul în șoc, luat din Sușiveni. La Liboca au ieșit un mareșalul Borocilov, era atunci, era. Și au spus așa, nu vă dăm drumul, plecați acasă. Lumea a spus, ura și înainte pleci la România. Am trecut granița la România, am trecut prin Sușiveni, am urcat la Varnița. Da, Varnița, Bainiț, acolo. Și acolo a venit cineva pe lângă noi și ne-a condus până aproape. Și ne-a îndreptat spre Fântâna Albă. Spre Fântâna Albă, acolo a fost măselul. Da. Și cum am intrat pe o toloacă, așa era peste 10.000 de oameni. Capul coloniei era în Petrișanca și coada era în Liboca, așa cum era pe ziua din 3 aprilie. Vreme frumoase, cald. Și ne-au băgat pe toloacă. Atunci când am trecut, am mers din pădure pe toloacă, au ieșit 2 ruși, cam la vreo 300-400 de metri. Eu nu i-am văzut cum au ieșit. Cu un steag roșu au spus, predai romanski nazad. Atunci lumea, ura, eu am sărit șanțul din pădure. Când am sărit șanțul, o început să tragă, întâi o tras sus, o rup crușile, complet. Steagul nu l-am mai văzut. Eu am sărit șanțul în margine și m-am pus jos. Un prieten de-al meu l-a stat în picioare, l-a împușcat în mână, Muntean Gheorghe, e mort în Bilca. Și am stat toată noaptea așa prin pădure. Am ieșit în marginea pădurii, așa am sesat și m-a prins o grupă de ruși calari, eram vreo 20 de inși. Mergeam așa unul câte unul, eu cu cumnata mea și în stânga mea era o virogă mare. Zic, Ileana, eu fug, nu pot zic în pușcă. Un rus în față, unul la mijloc și unul în spate. Zic, eu fug. Așa mi-am dat drumul cu capul în râpă, atâta m-a auzit închizatorul la armă. Țac, țac. Nu au mai tras după mine. Și am mers 50 de metri de roata. Și am stat toată noaptea în pădure. Și ne-am orientat după cum merge apa săritului spre răsărit. Și am ieșit în marginea pădurii, o rachetă urca, una scoborea, una urca, una scoborea. Un dezastru și-a fost, deși alanț n-am mai știut nimic. Și am trecut puntea și am ajuns pe ziua de 2 aprilie acasă, la Pătrăuț de Sus. Și au început a doua zi controlele, unii sunt plecați, unii sunt duși, unii era venit, unii era prins, duși la... Și eu am stat fugar până s-a pornit războiul, ascuns prin pădure. Când ne urmăream